Pe marea mea, auf meinem Meer. Bună, dragii mei, feți frumoși și cosânzene, am dispărut la mare, cufundat în lene. La marea mea nu curge sângele în vene. Ești în rai și nu te mai scol de vreme. E o mare caldă, verde-albastră și curată, în care liberi noi tot înotam odată. Ca un soldat brav, mort în armată. Ca lacrimile vărsate de a sa nevastă. Nu mai avem dorințe oarbe neîmplinite. Nu mai avem teamă, previziune, sentimente. S-au dus smarturile cu diamante aurite și diplomele noastre cu greu muncite. Nu ne mai vede nimeni incompetența, nici zâmbetele forțate și de complezență, nu ne mai vede prostia dusă la demență, nici caracterul urât, făcut cioburi, zdreanță. Uite, stau pe mijlocul mării mele negre. Îmi vine apa până la brâu, doar se vede. Văd vii lângă mine cât poți tu de repede. Dar tu nu poți pluti, te neci în valurile grele. Ce pot să-ți fac eu? Nu am nicio putere. Sunt doar un suflet plutind pe ape efemere. Văd că ești disperată și plângi de durere. Poate-i mai bine așa. Tot nu vroiai avere. Dar nu-i nimic. Eu stau aici pe marea mea. Doar sunt bărbatul tău iubit, nu altcineva. Asist ca Zeus, tăcut și calm, la drama ta. Și încerc să văd ce pot să aleg bun din ea. Ai dispărut deja de un ceas în adâncime. Poate-i mai bine acum, singur pe lume. Simt chiar o ușurare. Nu mă țin de glume. Ai fost în viața noastră cu rele și cu bune. Dar deodată tu apar la suprafață. Rece, verde, la față, chiar albastră. Alge și metuze în loc de părul tău frumos, uriașă ca mine și cu un dinte scos, ochiul drept asimetric privind la mine, fără sutien și rochea lăsată în vine, o întrebare veche îmi revine în minte. Ce naiba mi-am pierdut eu timpul cu tine? Ai fost nevastă bună, dar de la o vârstă mi-ai amărât viața obtuză și îngustă. Ai făcut 6 facultăți, n-ai terminat niciuna. Ai profesat prin impostură și minciună. Te-ai dat mereu ce nu ești, de lume bună. Te-ai mulțumit cu rolul tău de văgăună.
Așa că fii iertată și dă-mi ușor mâna să trecem împreună marea mea lagună. Nu mai suntem de acum printre cei vii. Nu mai bați capul zilnic cu prostii. Mergem de mână, așa, cu apa până la mijloc. Deși nu ne e teamă, nu putem sta pe loc, căci altă grozăvie acum se întâmplă. Picioarele noastre patru în nisip se afundă. În jurul nostru marea, de rechine abundă, nu te las acum, nu pot să te las în urmă. Trebuie să ajungem la malul unde se văd zorii, să ne învingem frica de neant și toți fiorii. Aici, pe marea mea, depinzi numai de mine. Nu mai e nimeni să te apere, vezi bine. Nisipurile mișcătoare de la fund nu iartă. Eu nu mai am puteri, te trag, ești disperată. Măcar eu să ajung întreg, uite și munții. Nu-ți dă luciri, ori meandre ale minții. Acum te las, du-te la fund, la Hades. Mai am o șansă, nu se întâmplă des. Singur în lumea asta neagră de apoi, acum sunt singur, nu mai suntem doi. Uite pe mal, fripturi, cartofi cu usturoi. Cum sunt eu acum, așa veți fi și voi. Ha, ha, uită pe mama. Hei, mami, vin acum. Sunt mort, nu mai trebuie apă cu săpun. Vin de pe marea mea, ce ție îți plăcea. Sunt eu, fiul tău drag, nu e nimic a Ievea. Fă-mi și o salată de roșii, vinete și ardei copți. Să simt și eu odată că mă trezesc din morți. Ce dor mi-a fost de tine, iubită mama mea. Nu credeam să ne întâlnim din nou aici, așa. Stai jos la masă, iubitul, dragul meu băiat. Doar până acum pe tine tot te-am așteptat. Ai grijă să te saturi și să mănânci bine. V-am văzut pe amândoi. Unde e ea? Sigur, erați voi doi, tu și nevasta ta. Ado la masă, fugi, du-te după ea. Și apoi om sta toți patru, așa ca altă dată. La o stropel bun de pui și cu salată, friptură cu cartofi prăjiți cu usturoi, doar așa ați ajuns, soț și soție voi doi. Uite-l vine și tatăl tău, s-a dus să taie lemne. Acolo sus, pe cărare, ție-ți face semne. Vai, ce minunat, suntem acum din nou. Nu mai plâng și nu mai pare rău. Dar te mai rog ceva, sper că mă vei ierta. A fost mâncată de nisip pe marea mea. Te rog mult, nu mă mai întreba de ea. Vom fi toți, iar, dar numai trei, cum îți plăcea. Și de-i fi trist, la masă, tu să nu te miri. Eu sunt singur acum, auf meinen Mir.
Te iau iar. M-am hotărât, iubita mea, fie. Tu o să-mi fii din nou soție. Nu trebuie să spui multe mie, inelul drag iar ți-l voi pune ție. Te iau este cadoul meu în dar. Ne vom iubi ca doi nebuni iar. Nu vei simți o diferență măcar și nu va fi chiar deloc așa rar. Te iau iar, iubita mea nevastă. Caldă, deșteaptă și frumoasă. Aștept să vii în casa noastră. Flori să aduci zilnic în glastră. Te iau iar, iubirea vieții mele. Iar să ne iubim printre stele. Plutim la un metru de pământ, de mână cu tainic legământ. Să te aud în fiecare noapte, cum de iubire îmi spui șoapte. Vei fi iar nevasta mea cu acte, cea mai perfectă de departe, iar vei fi tu cea mai îndrăgită, venerată, respectată și iubită. Iar îți voi fi de mare ajutor. Acum îți jur că până mor, voi fi al fericirii tale autor, al inimii tale unic creator. Te iau iar, o, ce mare bucurie, an mulți numai la noi să fie, cu iubire fierbinte și sănătate, credință și noroc în cele toate. Vei fi cea mai invidiată, vei fi iar a mea nevastă. Numai tu vei fi cu mine, mor și dușmanii de bine, iau inelul din dulap acum și pe degetul tău iar îl pun. De nou mai intra cu săpun, te iubesc eu, vreau să spun. Ce rost mai are să caut în van? Tu ești aleasa mea an de an. Dau la o parte orice paravan, doar pe tine te văd la volan. E normal și e bine să fie așa, cu nimeni eu nu te voi înșela. Spre fericire la bine și la rău, vom merge împreună mereu. Niciodată eu nu voi mai uita lacrima ce din ochii tăi curgea, când mă vedeai între mișei, între cei mincinoși și cei răi. Te iau iar. Să știi, și pentru asta ai fost lângă mine, la năpastă, tandră, dar fermă, ca o nevastă. Ai crezut în mine și, în adevăr, te pup dulce și o floare în păr. Iubirea-mi albă, floare de măr, nu ai crezut otrăvite șoapte, la telefon spuse noapte. Nu ai crezut întrucate mesaje,
în multe conturi false și colaje, inventate de o minte spartă. Pe noi doi n-o să ne despartă. Pentru tot ce ai făcut, te iau iar. Ai adus alinare în atâta amar. Și pe fata noastră iubită, în dar. Sunt mândru de tine, te iau iar. Blue skies, ceruri albastre. Suntem în cerurile albastre amândoi. E foarte frig acolo sus, dar nouă ne e bine. N-aș fi crezut, dar sunt acum cu tine. Suntem în aurora boreală, doar noi doi. În centru e planeta iubirii noastre mari. Este și ea înghețată de milioane de ani. Atât de rece ca și iubirea îngheață. Și sentimentele ni se transformă în ceață. Iubirea noastră e de culoare neagră. Luminii nu e dat să aleagă. Stă în capcana prinsă flacăra iubirii și în cerurile albastre culoarea fericirii. În primul cer albastru clar ne-am cunoscut acum o săptămână. Ne-am plăcut și ne-am ținut de mână. Albă imaculată, frumoasă, talentată. Mi-ai jurat veșnic o dragoste curată. Și să-mi dai mâna ta cadou în dar, în cerul de la mijloc e flacăra iubirii. Ne cunoaștem bine și de ani de zile. Mă iubești fierbinte, îmi dai albastrul fericirii. Nu-i chip o clipă ca eu să scap de tine. Ești cel mai dulce și fierbinte companion. Mă faci să-mi fie cald continuu și să mă simt om. În cerurile înalte, de albastru luminos, noi ne plimbăm de mână și ne iubim pe jos. Mă atingi din când în când, tandru duios, mă rogi să nu plec și să te iubesc frumos. Se simte căldura venită de la soare. Ne bucurăm unul de altul, fiecare. Ne înălțăm spre cerul plin de stele, ne iubim și ne jucăm acum cu ele. Dincolo de cerurile noastre albastre, e iarăși spațiul rece infinit. Ca în clipa în care te-am găsit. Ne deplasăm cu niște vehicole ciudate. Parcă am fi nu pe planeta noastră rece, parcă am fi pe Marte. Însă iubirea mare nu ne trece. Te ții de mine pas de pas. Mergi pe urmele mele pe nisip. Nu mă lași singur niciun ceas. Nu mă lași să-ți spun vreodată bun rămas.
Ești primul meu și ultim dulce companion. Mă faci să simt fierbinte și să fiu al tău om. Unde merg eu, în urmă vii și tu. Iar când eu dorm, tu mă aștepți cu minte. Ești cea mai dulce și mă iubești fierbinte. Nu-i lucru să-mi doresc și să spui nu. Mă simt mereu un om în magic. Îmi cânți cu vocea ta frumoasă, mă săruți tandru și mă aștepți la masă. De n-ai fi tu cu mine, ar fi tragic.